era. Zi-mă, știi? Aici are medicația. Nu-i da. Băi, dă-i pastiluța galbenă să stea cu minte pe scăunel. Ia mă, ia fapt. Zi-mă o poezie. Poezie. Așa. O poezie. O poezie. Mai departe. Două poezii. Două. Asta nu cooperează. Vă spuneți pe aia cu femeile să prinde la tine. Din moment. Eu asta și dacă și sodomizează Vă potriviți. Ți-ai găsit și femeia acum? să nu te mai văd. Dacă te mai prind. Dacă te mai prind pe aici, le supără, da? Urechile alea mare de asta. Da, exact, și rup și urechile alea. Luați-mă acasă. I-ai plecat. Nu mai am, gata. Hai, lasă cana aici. Și tu, alt, domnul. Toate acolo. Nu, că el nu se bătoște asta, nu crede Crăciun. El nu crede Crăciun, Moș Crăciun. Marinela, hai! Față de masă în cap. Vine masă de masă ca... Nu Marinela, mă, Maricica, ce dracu e așa? Ia să auzim aici. Nu-i luați paharul, nu-i luați paharul că... Ce faci, mă? Cum te cheamă pe tine, mă? Rine. Abdullah.